În perioada anilor 1830, fizicianul britanic William Henry Fox Talbot făcea propriile sale experimente. Primele succese le-a avut în 1835 și includeau imprimarea imaginii frunzelor unei plante făcute cu aparatul său de fotografiat în miniatură, supranumit și aparatul cursa de șoareci. Acestea erau imagini negative imprimate pe hârtie, preparate cu soluții de săruri de argint, sensibile la lumină, fixate întâi în săruri obișnuite și mai apoi, la sugestia lui Sir John Herschel, renumit astronom englez, în trisulfat de sodiu, cunoscut și ca HIPO. Următorul pas important în cercetarea lui Talbot a fost descoperirea unei imagini latente, produsul invizibil al unei expuneri scurte, care putea fi developat chimic. Henri Cartier-Bresson s-a născut la Chanteloup-en-Brie, lângă Paris, într-o familie înstărită. Încă din copilărie a început să fotografieze, inițial cu un aparat Box Brownie, apoi cu o cameră de 3 pe 4 inci. Prima fotografie jurnalistică a lui Cartier-Bresson a fost publicată în 1937, cu ocazia încoronării regelui George al VI-lea al Marii Britanii, apoi colaborează ca fotograf la ziarul Sesoir. În 1939 se înrolează în armata franceză ca fotograf, dar în iunie 1940 cade prizonier la nemți și este trimis într-un lagăr de muncă forțată, de unde reușește să evadeze după 2 încercări nereușite și 35 de luni petrecute în lagăr. În 1947, Cartier-Bresson, alături de Robert Capa, David Seymour, William Vanderbilt și George Roger, fondează Magnum Photos, în care fiecare dintre membrii asociației avea de acoperit o anumită zonă geografică. Cartier-Bresson primește India și China. Despre alegerea subiectelor spunea: în fotografie, chiar și cele mai mărunte lucruri pot fi subiecte mari. În fotografia de portret discută mult cu subiectele sale, înainte să găsească momentul decisiv. De asemenea, petrecea mult timp în locații înaintea unui fotoreportaj. Despre modul său de a fotografia mărturisea: recunoașterea într-o fracțiune de secundă a unui eveniment, simultan cu precisa organizarea formelor, redă adevărata semnificație a acelui fapt. ISO, conform normelor internaționale actuale, face referire la sensibilitatea la lumină a filmului sau a captorului digital. O sensibilitate mai mare a ISO, 3200-6400, va permite captarea imaginilor în condiții precare de lumină. O sensibilitate mai mică a ISO, precum 50 sau 100, permite expunerea unui cadru în lumina de zi. Proiect cofinanțat din Fondul Social European prin Programul Operațional Sectorial Dezvoltarea Resurselor Umane 2007-2013. Investește în oameni.